Facem eu cam o față. Como siempre, ¿eh? Venga, salutate pe bunici, ba! Hola! Vale! Hola. Agnes, ba! Hola! Un petonet? Un petone. Pusi, pusi. Pusi, pusi. Îți dă ție. A, mie! De ce, mă? Ai, Doamne! Iar îmi dai! No, nu începe cu pusierul. Hai, Doamne, da! Hai, dau eu. Iară să-ți dau. La Dom'le. Marina, la Marina. Tira pe toreta și, fai și. Va! Ale! Mira, filmăm pe Marina. Vezi? Hola. Acum ne filmăm pe noi. Hola. Nu știu. Ne vedem? Bine, bine, un pic.